Pace, dragilor! Trăim vremuri apocaliptice. Dumnezeu are totuși răbdare cu noi. Dumnezeu a creat acest univers. El l-a creat din dragoste și așteaptă, bineînțeles, aceeași dragoste și din partea noastră. Din păcate, majoritatea omenirii nu vrea să-L urmeze pe Dumnezeu. Și din această cauză se va împlini și ultima carte din Cartea Sfântă, Apocalipsa. Dumnezeu este un Dumnezeu care nu dorește ca noi să avem alți Dumnezei. El este gelos. El este gelos pentru că El vrea ca noi Lui să-i aparținem. Noi Lui să ne închinăm, Lui să-i mulțumim, să ne pocăim în fiecare moment și să ne întoarcem fața către El. Am văzut în decursul istoriei, este chiar în Biblie menționat, ce s-a întâmplat cu omenirea atunci când s-a îndepărtat de Dumnezeu. A fost potopul, a distrus Sodoma și Gomora, doar datorită păcatului și a nelegiuirilor. Au fost atât de mari încât Dumnezeu nu le-a mai suportat și a trebuit să pună capăt. Așa și acum se va întâmpla. Nelegiuirile și păcatul este atât de mare încât Dumnezeu trebuie să pună punct. Slavă Domnului că mai sunt oameni credincioși care cred în Dumnezeu foarte mult și Dumnezeu ascultă rugăciunile lor. Și mai păsuiește lumea, mai dă șansă omenirii. Dumnezeu vrea totuși ca fiecare om, fiecare suflet să se întoarcă la El. De aceea ne-a creat, pentru că El ne vrea pentru El. Să-i mulțumim lui Dumnezeu în fiecare moment, și pentru rău și pentru bine. Să-i mulțumim că dimineața ne mai dă viață. Mai avem șansa la o nouă zi. Tocmai pentru aceasta să-i mulțumim, că ne mai dă o zi. Datorită Lui mai trăim. Trebuie să fim conștienți de lucrurile astea. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe fiecare, acolo unde sunteți fiecare dintre voi, și să ne auzim cu bine. Doamne ajută!